Bună tuturor! Numele meu este Iulia Mitroi, sunt tehnician de unghii, iar aceasta este cea de-a doua lecție din cadrul cursului Design Inspirație de iarnă. Lecția de astăzi are ca tematică designul cu ornamente de iarnă, așa că îmi propun să vă arăt o modalitate de aplicare a ornamentelor de iarnă, astfel încât să obțineți o manicură tematică de efect. Pentru acest design voi folosi dintre ornamentele de iarnă aceste nail stickers, dar înainte de toate voi aplica un strat de aderență din Gum Base pe placa unghială. Șterg pensula de produs pe unghie și vin apoi cu o pensulă de gel. Folosesc pensula Kolinsky R4 și întind materialul pe toată suprafața plăcii unghiale, urmând ca mai apoi să polimerizez timp de 60 de secunde în lampa LED. Mai departe voi folosi o nuanță de ojă semipermanentă, denumirea ei este Storm, din care am scos puțin pe suport. Voi veni apoi cu pensula Oval Premium numărul 1, voi lua puțin material, o aplic în apropierea cuticulei, apoi puțin și spre vârf și cu pensula de ombre voi veni apoi și voi pierde culoarea, fără să încerc neapărat să realizez un degradé perfect, întrucât voi acoperi ulterior cu un strat de Builder Gel Soft în varianta Milky White. În apropierea cuticulei pot veni să completez cu pensula Liner. Pentru acest pas folosesc pensula de Nail Art 5x0. Polimerizăm timp de 30 de secunde la lampa LED. Mai departe voi realiza protecția plăcii unghiale dintr-un Builder Gel Milky White în varianta Soft, pe care o să îl aplic în tehnica fără pilire. Prima dată dau un strat de alunecare pe toată suprafața plăcii unghiale, urmând ca mai apoi iau o bulă mai mare de produs, o descarc pe unghie, șterg pensula și cu mișcări de rotație împing materialul spre zona cuticulei și îl retrag. Împing și retrag. Pentru a asigura o suprafață perfect nivelată, o să întorc mâna cu palma în sus și pot folosi tot pensula Liner, pensula de Nail Art 5x0 pentru a acoperi zonele cu mai puțin material. Polimerizăm timp de 1 minut la lampa LED, iar dacă materialul este aplicat ideal, este recomandat să băfuim puțin suprafața plăcii unghiale înainte de a realiza designul și pentru aceasta voi începe prin a degresa cu un pad îmbibat în cleaner. Iar mai departe voi face o minimă pilire. Pentru aceasta voi folosi pila Long Lasting 100x150 și cu partea fină a pilei, partea de 150, voi începe prin a pili vârful liber, apoi ușor pe pereții laterali, urmând ca pe suprafața plăcii unghiale să continui să lucrez cu bufferul Super Lasting de 100x150. Cu acesta vin rotocol, fără presiune. Vreau să mă asigur în acest fel că materialul este perfect nivelat pe întreaga suprafață. După cum spuneam, pilirea pe suprafață este minimă, pentru că încercăm să lucrăm într-o tehnică ideală, tehnică fără pilire. Așa că ce voi face mai departe este să întorc degetul clientei, să întorc mâna cu palma în sus și să scobesc subunghial. Pentru aceasta voi folosi un bit din carbid, desprăfuim, iar ca ultim pas pilim lateralele inferioare, privind din profil, drept în punctul de creștere și ușor ridicat către vârf. Procedăm la fel și pentru partea opusă. Dacă apar eventuale grosimi pe laterale,
le luăm pe deasupra, urmând ca la final să verificăm unghia din poziția clientei și să definitivăm astfel forma. Mai departe, ștergem praful cu un pad îmbibat în cleaner și putem continua cu designul. Pentru design vom aplica un strat de base gel, un strat subțire, pe toată unghia. Polimerizăm 30 de secunde la lampa LED. Iar acum este momentul pentru concursul săptămânal cu care v-am și obișnuit deja. Pentru a participa la acesta trebuie să ne scrieți în comentarii dacă vă place să pictați sau mai degrabă să folosiți ornamente tematice, să vă abonați canalului de YouTube și să distribuiți acest video. Câștigătoarea va fi anunțată printr-un comentariu la acest video peste o săptămână. Atenție însă, comentariile multiple nu vor fi validate. Mult succes tuturor! Pentru că stickerele au adeziv propriu, este necesar să înlăturăm stratul de dispersie al bazei, iar pentru asta o să folosesc un pad îmbibat în cleaner, urmând ca mai apoi să aleg unul dintre designurile dorite, îl desprind cu o pensetă și îl aplic pe unghie. Mă asigur că nu rămân bule de aer sub sticker și că e foarte bine prins pe toate părțile. O să aleg un al doilea fulg de aici, dar din acesta voi folosi doar jumătate. Și pentru a elimina partea de sub unghie, doar pilesc ușor vârful unghiei. La final voi sigila cu topul Glam Matte în nuanța Classy. În prima fază aplic un strat subțire pe care îl întind cu pensula de gel. Mă asigur că duc produsul până în apropierea cuticulei, iar mai apoi vin cu pensula produsului și îmi dau un strat pe toată placa unghială. Dacă îmi doresc ca paietuțele să fie într-un loc anume așezate, o să intervin cu pensula subțire, cu pensula liner și să le duc acolo unde vreau. Polimerizăm 60 de secunde la lampa LED. Aceasta a fost cea de-a doua lecție din cadrul cursului Design Inspirație de iarnă. Nu uitați că săptămâna viitoare urmează ultima lecție din cadrul acestui curs, cea care va avea ca tematică design de iarnă cu ștampilă. Până atunci, dacă nu ați făcut-o deja, nu uitați să vă abonați canalului de YouTube și să porniți notificările și de asemenea să dați like și share acestui video. Vă mulțumim că ați rămas cu noi până la final!